Primul pas este despre trasarea conturului viitorului perete despărțitor. Odată măsurate lungimea și înălțimea necesară pentru viitorul perete, tăiați profilele UW și CW la lungimea corespunzătoare. Lungimea profilelor CW trebuie să fie cu 1,5 cm mai mică decât înălțimea utilă a încăperii. Lipiți banda de etanșare monoadezivă pe spatele profilelor UW și a celor CW aflate în contact direct cu elementele existente ale construcției pentru a îmbunătăți izolarea acustică a peretelui despărțitor. Așezați profilul de ghidaj UW în locațiile trasate și găuriți prin profil pentru montarea rapidă a diblurilor cu un interax de maxim 80 de cm. Înșurubați diblurile pentru a fixa profilele UW pentru partea superioară și inferioară și profilele CW pe suportul lateral. Introduceți apoi profilele CW numite montanți în profilele UW. Interaxul de montare a acestor profile nu trebuie să fie mai mare de 60 de cm. Pentru instalarea unei uși trebuie construită o structură adecvată. Structura trebuie construită utilizând colțare fixate cu dibluri cu asamblare rapidă pe podea și tavan și profile speciale UA fixate de colțare cu șuruburi M8. Instalați o bară transversală din profil UW între profilele UA folosind șuruburi autoperforante de 4,2 mm ori 13 mm. Introduceți două elemente de sprijin realizate din profil CW între profilele UW. Acestea trebuie să fie decalate față de profilele UA cu minim 10 cm. Tăiați plăcile din gips carton la lungimea adecvată, care în total să fie cu 2 cm mai mică decât înălțimea utilă. Așezați două distanțiere făcute din ștraifuri din gips carton pe podea, pe poziția în care urmează să fie instalat gips cartonul și ridicați plăcile pe distanțiere. Fixați plăcile din gips carton de profilele CW și UW inferioare. Distanța maximă dintre șuruburile de fixare nu trebuie să depășească 25 de cm și lungimea acestora trebuie să fie cu 10 mm mai mare decât grosimea totală a plăcilor din gips carton instalate. Pentru a fixa plăci din gips carton de 12,5 mm, utilizați șuruburi autofiletante de fi 3,5 mm ori 25 de mm. Pentru a fixa plăcile din gips carton în profilele UA, utilizați șuruburi autoperforante de 3,5 mm ori 25 de mm. Dacă înălțimea peretelui despărțitor depășește lungimea plăcilor din gips carton disponibile pe piață, vor trebui realizate îmbinări orizontale. Într-un astfel de caz, instalați plăcile din gips carton în așa fel încât îmbinările orizontale dintre două plăci adiacente să fie decalate una față de cealaltă pe verticală cu minim 40 de cm. Marginile scurte ale plăcilor din gips carton care se unesc trebuie să fie teșite la un unghi de aproximativ 45 de grade până la 2/3 din grosimea plăcii. Se poate umple spațiul creat în interiorul peretelui între montanți cu termoizolație din vată de sticlă sau fibre minerale. Fixați plăcile din gips carton de pe cealaltă parte a peretelui și asigurați-vă că îmbinările verticale dintre ele sunt amplasate astfel încât să fie deasupra sau sub îmbinările verticale dintre plăcile instalate de pe partea opusă a peretelui. Pentru plăcile din gips carton echipate cu mucheia Norgips S, aplicați pasta de îmbinare Norgips pe o lățime de aproximativ 10 cm și înglobați o bandă de armare din hârtie sau fibră de sticlă în material. Odată ce primul strat de pastă de îmbinare s-a uscat, aplicați al doilea strat. Corectați cu pastă de îmbinare și locurile unde șuruburile de fixare străpung suprafața plăcilor din gips carton. Dacă se folosește o bandă de armare cu plasă din fibră de sticlă, aceasta poate fi lipită direct pe îmbinările dintre plăcile din gips carton echipate cu marginea Norgips S și apoi umpleți îmbinarea cu două straturi de pastă de îmbinare. Udați îmbinările orizontale cu apă și apoi nivelați-le cu pastă de îmbinare Norgips. Odată ce primul strat s-a uscat, aplicați al doilea strat al pastei pe îmbinare și înglobați bandă de armare din hârtie sau fibră de sticlă în material.
În acest fel se obține o îmbinare structurală cu două straturi definită ca nivel de calitate a suprafeței îmbinării Q1. Acest nivel de calitate a suprafeței îmbinării este suficient ca substrat pentru plăci ceramice sau alte finisaje similare. În majoritatea cazurilor este necesar un nivel de calitate a suprafeței mai ridicat, care este definit ca nivelul Q2. Pentru a obține nivelul de calitate a suprafeței îmbinării Q2, trebuie aplicat un al treilea strat de pastă de îmbinare, stratul final. Lățimea stratului final este de aproximativ 20-25 de centimetri. Aplicați stratul final al pastei de îmbinare și pe capetele șuruburilor de fixare, care străpung suprafața plăcilor din gips carton. Odată ce stratul final s-a uscat, șlefuiți pentru a obține o suprafață uniformă și netedă a peretelui. Nivelul de calitate a suprafeței Q2 este de obicei definit ca fiind unul standard și îndeplinește cele mai comune cerințe estetice pentru suprafețele din gips carton. Suprafețele astfel finisate pot fi acoperite cu vopsea în emulsie cu peliculă mată, vopsele acrilice, vopsele structurale, tencuieli decorative și tapet gros sau mediu. Pentru a obține o suprafață cu finisaj superior, complet omogenă, după ce al treilea strat de finisare s-a uscat, aplicați încă un strat subțire dintr-un material de finisare Norgips pe întreaga suprafață a plăcilor din gips carton. Odată ce stratul final s-a uscat, șlefuiți pentru a obține o suprafață uniformă și netedă a peretelui. Folosind această metodă de finisare a gips cartonului, se poate obține nivelul de calitate a suprafeței Q3. Finisajul Q3 este utilizat pentru a satisface cerințe estetice superioare. Suprafețele astfel finisate pot fi acoperite cu un strat subțire de vopsele mate, satinate sau lucioase, tencuieli cu granulație mai mică de 1 mm și tapete subțiri cu o structură delicată. Pereții de compartimentare din gips carton, care înglobează tehnologia companiei Norgips, au o rezistență ridicată, oferă protecție la foc și asigură o suprafață optimă pentru finisajele ulterioare cu vopsele sau tapet de calitate. Mai mult decât atât, instalarea lor este rapidă, curată și ușoară.